Moldova este renumită prin calitatea și fertilitatea solurilor sale. Necătând la aceasta, complexul de sere este încă slab dezvoltat. Creșterea legumelor în sere, în special pe parcursul iernii, este costisitor și dificil. Din cauza creșterii continue a prețurilor la gazele naturale și alți purtători de energie, încălzirea serelor necesită cheltuieli impunătoare. Cu susținerea liniei de finanțare a eficienței energetice în Moldova MOSEF, compania Agromaxer a construit un complex de sere unde, în loc de un sistem bazat pe gaz natural, a fost construită o centrală termică cu cazane pe biomasă și un sistem de încălzire cu apă aproape de suprafața solului. Datorită sistemului de încălzire la sol, care furnizează căldura direct lângă tulpină, se obțin condiții mai bune de creștere a legumelor. Astfel se evită condensarea umidității pe frunze, ceea ce contribuie semnificativ la sănătatea plantelor. Compania a luat decizia de a utiliza biomasă în loc de un sistem bazat pe gaz natural frecvent utilizat în Republica Moldova. Astfel, compania reduce cheltuielile pentru energie cu 50%, echivalent a 2 milioane lei anual, iar emisiile de CO2 sunt reduse cu circa 1300 tone pe an. În plus, sistemul de încălzire menționat face posibil operarea serelor pe parcursul întregului an și contribuie la o distribuire mai eficientă a căldurii în interiorul serelor. Costul proiectului a constituit circa 464.000 euro. Am luat un împrumut de 250.000 euro de la banca parteneră a MOSEF-ului Moldinkom-Bank. În cadrul proiectului dat este preconizată și o componentă de grant. Suntem recunoscători Berdului și echipii MOSEF pentru sprijinul acordat la aspectele financiare și tehnice ale proiectului. Prin intermediul proiectului MOSEF, în Moldova a apărut un complex de sere al cărui sistem de încălzire este bazat pe surse regenerabile de energie, iar în calitatea deosebită a produselor ecologic pure a companiei, consumatorii din Republică și de peste hotare se vor convinge în câteva luni. Proiectul MOSEF este elaborat de Banca Europeană pentru Reconstrucție și Dezvoltare, finanțat de Uniunea Europeană în colaborare cu Inocate.